numesc Andrei Beloiu și am doi băieți înscriși la Western Christian Academy. Unul este la liceu și celălalt este la gimnaziu. Când am început să ne gândim la posibilitatea de a înscrie copiii în sistem homeschooling, de învățământ la distanță, am avut mai multe întrebări și mai multe temeri. Și una dintre ele a fost ca nu cumva, după mai mulți ani de acest sistem, să ne dăm seama că de fapt copiii au pierdut timpul și nu au învățat nimic. După 3 ani de școală la Western, teama aceasta nu mai există. Pentru că au o programă riguroasă, au acreditări, au experiență de 10 de ani, au testări periodice, sunt interacțiuni constante cu profesorii și asta ne-a arătat că se poate face școală de calitate excelentă în sistem de învățământ la distanță. Ceea ce mă bucură mult, și sunt multe lucruri, dar unul din lucrurile care mă bucură foarte mult după acest timp este că copiilor mei le place școala. Cu adevărat le place școala. Și au un ownership. Au devenit responsabili în ce privește școala. Își fac singur temele, parcurg singur materia, singur fac testele. Este un lucru care pe mine ca părinte mă încântă foarte mult. Deci, acum, dacă sunteți în căutarea unei școli cu tradiție, unei școli cu o programă riguroasă, unei școli cu o platformă online care este facilă, care este ușor de folosit, care are un worldview creștin, atunci cred că Western Christian Academy este o soluție foarte, foarte potrivită pentru dumneavoastră.